Informație de ultimă oră, doamnelor și domnilor, urmărim chiar acum imagini din Israel, acolo unde a avut loc un bombardament masiv al trupelor teroriste din fâșia Gaza asupra Israelului. Așadar, s-a întâmplat în urmă cu puțin timp. Sute de rachete au fost trase în mai multe orașe și au distrus totul în cale. Din primele informații, 5 persoane ar fi fost rănite în urma atacului. Premierul Benjamin Netanyahu urmează să aibă așadar o întâlnire la Tel Aviv cu șefii de securitate. Armata israeliană le-a cerut locuitorilor din sudul și centrul Israelului să rămână în adăposturile antiaeriene. Vedem așadar chiar acum imaginii de la fața locului și vom dezbate acest subiect în jurnalul orei 9 cu un jurnalist israelian care se află acolo și ne va spune exact ce se întâmplă. Dacă este vorba așadar doar de un atac aerian sau situația este mult mai complicată, pentru că știm că în zonă astfel de atacuri au loc periodic. Vedem ce s-a întâmplat totodată cu sistemul antirachetă. Cum vă spuneam, dezbatem subiectul în jurnalul orei 9. Revenim cu toate datele chiar de acolo din Israel. În direct cu noi va fi jurnalistul Attila Shomuli. Așadar, rămânem pe marginea acestui subiect. Continuăm dezbaterea în jurnalul orei 9. Mergem acum mai departe cu știrile.